picături de sudoare, să scurg. Să vedem. Plastic, era acolo. Cine dă primul, dau eu primul, mic vine, dacă dau eu primul, pe mâncă. Cozile alea de la anumite mega imagi. S-a schimbat puțin ceva în dinamica cozilor. Tu ai un produs sau două și în fața ta e cineva cu un coș mare. Back in the day era așa, care cum te mai uitai, haideți, mă, cât pune astea, vă bandă pula mea. În schimb, acum s-a trecut la nivelul următor și azi la Mega Image era cineva cu o cafea, a trecut de mine... Așa, bă, stai puțin, trebuie să fie o chestie de hai că te haide, că se poate duce mai încolo. Mă gândeam, dacă vine încă unul și este ăla la casă, deja lăsat de mine, și vine încă unul cu o pungă de chipsuri. Păi trec și eu? Eu acum ce fac? Îi zic, deja l-am lăsat. Da, mi-am lăsat, da, ziua de azi. Mi-am lăsat ăla, mi-am lăsat porția. Și mai e o chestie nașpa. Când, uite, de exemplu, eram la Subway și coada aia ca să-ți facă sandwich, da? Da, da, da. Ei, și cineva vrea să-și ia o cafea. Și era o femeie care părea absolut decentă. Și era puțin stânjenită, pentru că ea nu trebuia să stea la coadă pentru sandwich-ul. Dar trebuia să treacă până... Dar trebuia să treacă și ăla-i momentul. Da. How da. Do you do that? Da. Că ai opțiune așa. Efectiv, trebuie să vorbești în public. Da. Pentru că trebuie să o faci declarativ, da, tare. Da. Îmi iau și eu o cafea și intru, da, în față, dar da, la același timp să-i și prinzi pe toți, să nu-ți cafe nimeni. Că nu poți deși... Face un pic de crowd work. Și cu tricoul ăla, băi, ești cu tricoul împreună, băi? După aia o fuți? E cu tricoul împreună. Da. Trei ani nu mai futeți. Și trebuie așa pe la fiecare. Ce mă omoară pe mine este când sunt eu la coadă și dacă e unul la poștă, de exemplu, și două ghișee sau e un ghișeu, dar e destul de lat și stă unul mai câș un pic, mai cât să-l văd că ar putea să intre în față, eu, bă, pe mine încep să mă doar stomacul, eu încep să-mi fac scenarii în cap, cum se duce la ce zic eu, ce fac, și ăla stă liniștit, da, după aia, gândire, nu mă opă, dar poftiți, am bărnit trei ani cât asta acum. Uite, așa sunt. Și mai e o coadă, când sunt cozile alea de la anumite mega imagi, când sunt în linie. A, da, de intri la care se liberează. Da. Eu zic așa, stăm toți aici la coadă și când se eliberează, te duci acolo, când zice, da, casă liberă. Exact. Dar sunt muiși care tai, văd aici două persoane, aici sunt cinci, se duc pe ala și stau unde sunt două persoane. Da. Mai zi. Și adică, nașpa, că nu prea poți să... Că, da, căcat, e coadă. Problema e la Mac sunt și mai amestecate cozile, nu înțelegi nimic. A, da, la Mac. La Mac, da, mi s-a întâmplat. E o coadă mare și la un moment dat nu-ți dai seama, da, sunt pari și nu mai înțelegi nimic. Da. De obicei, la Mac ai o oarecare linie de unde te cheamă și... Mi se pare bine, nu știu ce a făcut KFC-ul, de undeva comanzi, undeva îți ridici. Mi se pare mai ok așa.